Pentru aceia dintre voi care încă spuneți că primarul Chirica nu poate fi bătut în alegeri la Iași, stați cu mine 2 minute și haideți să ne uităm împreună peste niște cifre. Vedem aici că numărul total de alegători din Iași este de 323.658. În 2020 au votat 87.888 de persoane. Ceea ce înseamnă că aici ne rămâne o diferență de 235.770 de persoane. Dacă doar 10% dintre aceste persoane ar participa la vot în 2024, Chirica ar pleca acasă. Dar hai să continuăm. În 2020, Chirica a obținut 36.196 de voturi. Raportat la numărul total de alegători din Iași, asta înseamnă 11,18% din voturi. Deci doar 11% dintre totalul alegătorilor din Iași l-au votat pe Chirica. În 2020, USR a obținut 26.111 voturi. Hai să continuăm. Am pus aici voturile pe care le-a luat Chirica în 2016 și în 2020. În 2016 a luat 46.338. În 2020 doar 36.195. Asta înseamnă că în 4 ani Chirica a pierdut 10.085 de votanți. Vedeți aici că am trasat și linia de trend care evident este descendentă. Dacă mergem pe linia asta de trend, putem presupune că în 2024, anul ăsta, Chirica va lua 26.007 voturi. Ei, încă mai crezi că primarul Chirica nu poate fi dat afară din primărie? Acum, realist vorbind, dacă toți cei care sunt nemulțumiți de activitatea primarului Chirica, dar care spun că nu vin la vot, pentru că oricum nu se schimbă nimic, o să vină la vot și o să voteze Marius Bodea, candidatul care are cele mai mari șanse să-l bată pe Chirica, pe 10 iunie o să avem o altă administrație în Iași.